VPC-ul e doar plastic și se decolorează la soare. E scump, trebuie vopsit și e doar de import, nu? Asta cred multe persoane, dar adevărul este cu totul diferit. VPC-ul este mult mai complex și performant decât ai auzit. Mulți dintre clienții noștri au avut aceleași dubii inițiale, au crezut că VPC-ul este doar un produs scump de import care nu rezistă. Când au descoperit că Bencom produce local profile VPC de înaltă calitate, au rămas impresionați de prețul competitiv și de faptul că este fabricat în România. VPC-ul nu este doar un plastic, este un compozit format din fibre de lemn reciclate și polietilenă de înaltă densitate, oferind durabilitate și rezistență superioară. Nu necesită vopsire și este protejat împotriva razelor UV, păstrându-și și culoarea în timp. Faptul că este fabricat în România reduce costurile, iar calitatea este garantată. Un alt exemplu? Mulți dintre clienții noștri au fost surprinși să afle că VPC-ul nu necesită întreținere complicată și rezistă excelent la condițiile meteo, devenind alegerea perfectă pentru terase și garduri. Nu mai sta pe gânduri, intră pe site-ul Bencom și cere o ofertă.